Cei ce se încred în Domnul sunt ca muntele Sionului care nu se clatină, ci stă întărit pe vecie. Cum este înconjurat Ierusalimul de munți, așa înconjoară Domnul pe poporul său, de acum și până în veac. Vă binecuvânt în numele Domnului Iisus Hristos pe toți care vă încredeți în Domnul. V-a spus toată speranța în El, căci El este turnul nostru de scăpare, cetățuia noastră, și mulțumim că și în vremurile acestea vedem brațul Lui, vedem mâna Lui puternică la lucru, în căminele noastre, în bisericile noastre și în țara noastră. A Lui să fie lauda și gloria în veci. Amin. Aș vrea dimineața aceasta să am un mesaj despre oglinda sufletului tău. Și aceasta nu este altceva decât Biblia. Deci Biblia sau Sfânta Scriptură, oglinda sufletului tău. Voi citi pasajul din Iacov, capitolul 1, de la versetul 23 la 25 și voi conclude în Evrei 4 cu 12. Slăviți să fie Domnul! Iacov 1, de la 23 la 25. Căci dacă ascultă cineva cuvântul și nu îl împlinește cu fapta, seamănă cu un om care își privește fața firească într-o oglindă și după ce s-a privit, pleacă și uită îndată cum era. Dar cine își va adânci privirile în legea desăvârșită, care este legea slobozeniei, și va stărui în ea, nu ca un ascultător uituc, ci ca un împlinitor cu fapta, va fi fericit în lucrarea lui. Trecem la Evrei 4 cu 12. Căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, mai tăietor decât orice sabie cu două tăișuri, pătrunde până acolo, că desparte sufletul și duhul, încheieturile și măduva, judecă simțămintele și gândurile inimii. Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus Hristos, îți mulțumesc pentru ziua aceasta, plină de har, de îndurare, de pace și de binecuvântările tale cerești. Glorie ție! Chem binecuvântarea ta peste cuvântul tău, peste ființa mea și te rog să îmi dai cuvânt și cuvântul tău, Doamne, să ajungă la inimile celor dragi și tu să lucrezi cu putere, Doamne. Doresc din toată inima ca și tu să privești spre noi și vrem cuvântul tău să fie viu și lucrător. De aceea, lasă o ungere de plină peste mine și peste toți care ascultă cuvântul tău. În numele Domnului Iisus Hristos, învață-ne ce avem de făcut și învață-ne să prețuim cuvântul tău așa cum tu dorești. Și îți mulțumim, te lăudăm și te binecuvântăm, Părinte cel Ceresc, în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Biblia este cartea și oglinda sufletului nostru. Este cartea care ne inspiră, care ne călăuzește, care ne îndrumă și în care putem vedea exact cine suntem. Problema sufletului e o problemă care oamenii și-au pus-o de-a lungul vremurilor, de-a lungul sutelor de ani și miilor de ani. Dar ce trist că mulți dintre ei lasă problema sufletului să fie rezolvată de cei care rămân în urma lor după ce ei pleacă din lumea aceasta. Așa că mulți dau pomeni la 6 săptămâni, la 6 luni, la 1 an și au de grijă pentru sufletul răposaților, pentru cei care au plecat din lumea noastră, să ajungă într-un loc mai bun și dacă se poate să fie împreună cu Hristos. În lumina Scripturii ne putem uita astăzi până nu este prea târziu să vedem cum arătăm. Nu e un alt loc mai bun pentru noi, așa cum spune Apostolul Iacov, fratele Domnului Iisus Hristos. Cuvântul lui Dumnezeu, Scriptura, Sfânta Scriptură, este oglindă. Și vreau să ne uităm împreună și să învățăm cum să ne uităm în Sfânta Scriptură ca să putem vedea înăuntru, în noi, așa cum este oglinda, imagine pentru trupul nostru, ne putem regăsi, reflectă imaginea noastră. Așa este Sfânta Scriptură pentru suflet. Ne uităm în fiecare zi, ne uităm poate de mai multe ori pe zi și căutăm să corectăm tot ce nu arată bine. Ne uităm în oglindă și iară ne uităm, ne îmbrăcăm poate în oglindă, ne uităm în oglindă, ne spălăm, iară ne uităm, aprindem o lumină poate, venim mai aproape și sunt diferite situații sau când ne bărberim, vrem să
ne barberim bine și cu grijă sau să nu mai rămână păr sau alte lucruri pe față și avem grijă. De aceea este bine, uitându-ne în Cuvântul lui Dumnezeu, să putem identifica care este starea sufletului nostru, cum stăm înăuntru nostru, fiindcă Apostolul Iacob spune atât de clar, căci dacă ascultă cineva cuvântul și nu îl împlinește cu fapta, seamănă cu un om care își privește fața firească într-o oglindă și după ce s-a privit, pleacă și uită îndată cum era. Ce folos să ne uităm în oglindă, să vedem că suntem murdari, să vedem că nu ne-am bărberit bine și să nu facem nimic. N-ar fi de niciun folos, am fi ba mai mult de râsul celor din jurul nostru sau ne-ar arăta toată lumea cu degetul. Ai văzut? Deci am vrea să fim oameni înțelepți și să învățăm cum să ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu și pas cu pas să luăm acțiune. Acesta e motivul pentru care ne uităm în oglindă. De asta ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu, ca să vedem ceea ce trebuie să reparăm, ceea ce trebuie să construim în viețile noastre și Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Oglinda reflectă înfățișarea noastră și Biblia reflectă sufletul nostru. În Evrei, atât de adânc merge cuvântul și spune căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, mai tăietor decât orice sabie cu două tăișuri. Pătrunde până acolo că desparte sufletul și duhul, încheieturile și măduva, judecă simțurile și gândurile inimii. De aceea, mulți oameni le și frică să se uite în cuvântul lui Dumnezeu, fiindcă știu că și cuvântul lui Dumnezeu este viu, lucrător, are putere și astăzi de transformare, de schimbare și nu vor să-și vadă lucrurile de care le este și rușine. În primul rând, în versetul 25, cuvântul Domnului, dar cine își va adânci privirile? Deci, în primul rând, Scriptura trebuie citită cu atenție. Dar cine își va adânci privirile în legea Domnului? Cine va stărui asupra cuvântului? Acela are șanse să înțeleagă și să vadă cum arată sufletul lui. Prima dată trebuie să ne oprim, să ne facem timp de calitate. Nu ne putem uita în Scriptură când suntem prea obosiți sau când suntem numai în grabă sau numai să completăm fișa zilnică, am mai citit două capitole, să punem un checkmark și să mergem mai departe. Oamenii religioși se uită în Scriptură, dar nu totdeauna au scopul corect pentru care a fost lăsată Scriptura. În 2 Timotei 3 cu 16 și 17 scrie foarte clar scopul Scripturii, de ce trebuie să o citim, de ce trebuie să ne aprofundăm în ea. Toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu și de folos ca să învețe, de folos. Scriptura ne este de folos. Ea ne învață, dar ne învață atunci când suntem deschiși pentru a învăța, când suntem destul de odihniți ca să putem pricepe și când nu suntem nici prea grăbiți. De aceea, scopul Scripturii este ca să ne învețe, să mustre, să îndrepte și să ne dea înțelepciune în neprihănire, în calea lui Dumnezeu, pe calea cea dreaptă, pentru ca omul lui Dumnezeu să fie desăvârșit și cu totul destoinic pentru orice lucrare bună, să fim martori al lui Hristos până la venirea Lui, să putem să trăim Scriptura așa cum ne-a fost lăsată. De aceea trebuie să ne uităm în ea. Ne uităm în ea și ori de câte ori întâlnim versete care nu le înțelegem. Ce facem? Trecem mai departe? În 1 Corinteni 2 cu 12 cuvântul Domnului spune și noi n-am primit Duhul Lumii, ci Duhul care vine de la Dumnezeu, ca să putem cunoaște lucrurile pe care ni le-a dat Dumnezeu prin Harul Său. Noi avem Duhul lui Dumnezeu în noi. Duhul Sfânt e Cel care ne cercetează și dacă îl chemăm, dacă ne punem pe genunchi, dacă ne rugăm cu toată inima, Dumnezeu să lasă găsit cuvântul Lui,
ne este revelat, ne este descoperit, îl putem înțelege, îl putem pricepe. Dumnezeu vrea ca noi să pricepem cuvântul Lui. Vrea să îl înțelegem pe deplin, fiindcă avem nevoie să-l aplicăm în viața noastră. În Ioan 14:26 zice, dar Mângâietorul, adică Duhul Sfânt, pe care îl va trimite Tatăl în numele meu, vă va învăța toate lucrurile și vă va aduce aminte de tot ce v-am spus, vă va aduce aminte de cuvântul care eu vi l-am lăsat și vi l-am dat. De aceea, Scriptura nu se poate citi și nu se poate înțelege altfel de cum a fost scrisă, pe genunchi, în rugăciune, din toată inima. Nu e rău, mai ales pentru tânăra generație, cunoaște mai multe limbi, poți să te uiți în alte traduceri, poți să te uiți în altă limbă, dacă ai acces și la limba greacă, dacă nu, în engleză, la diferite traduceri, poți să te uiți în Biblia cu explicații, poți să găsești atâtea cuvinte și atâtea oportunități ca tu să înțelegi cuvântul. Dar pentru lucrul acesta, în primul rând, trebuie să te aplezi, să-ți adâncești privirile. Nu putem trece superficial, nu putem lăsa lucrurile numai să fie checkmark, numai să fie marcate. Am scăpat, mi-am făcut datoria, am ascultat cuvântul pentru astăzi. Domnul să binecuvinteze pe sora Ana, care toată ziua nu uită să ne pună cuvântul Domnului pentru fiecare zi. E o încurajare pentru noi, dar dacă l-am ascultat numai ca să-l ascultăm, nu putem crește. Trebuie să înțelegem mesajul și este foarte concis și este foarte la subiect în fiecare zi pentru versetele care ni se dau. Domnul să fie lăudat pentru tot ce ne dă, pentru creșterea noastră și adâncirea noastră. De aceea să ne dea Dumnezeu putere și atunci când nu înțelegem, să luăm un caietel, să scriem lucrurile care nu le înțelegem, ca la vremea potrivită, cu frații noștri, rugându-ne și când Dumnezeu vrea să ne dea lumină, să putem avea răspuns. Și Duhul Sfânt știu că lucrează și Duhul Sfânt care a inspirat Scriptura și e scrisă de El, ne va ajuta și pe noi să înțelegem ca să nu ne rătăcim cu Biblia în mână. Când ne uităm în oglindă, să putem vedea și să înțelegem adevărata noastră față a sufletului, realitatea sufletului nostru, oriunde s-ar afla. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze, să putem lua decizii care sunt deja pasul al doilea, în al doilea rând cercetează cuvântul. Versetul 25, același care l-am citit atunci când am vorbit despre să îți adâncești privirile, să cercetezi Scripturile, zice, dar cine își va adânci privirile în legea desăvârșită, care este legea slobozeniei, și va stărui în ea. Trebuie să stăruim, nu ca un ascultător uituc. Noi trebuie să cercetăm cuvântul, trebuie să rămânem, trebuie să stăruim asupra Lui. Iisus spunea gloatelor care îl urmau în Ioan 8:31 și a zis iudeilor care crezuseră în El, dacă rămâneți în cuvântul meu, sunteți în adevăr ucenicii mei, dacă rămâneți în cuvântul meu. În Ioan 15 ne spune să rămânem în El, despărțiți de El nu putem face nimic. Nu este o altă cale, cercetează cuvântul, rămâi, stărui asupra Lui la timp și ne la timp. Și Dumnezeu este Cel care dă înțelepciune, care dă putere, care dă autoritate cuvântului Său care este viu și lucrător. Psalmul 119 cu versetul 97 spune, cât de mult iubesc legea Ta, toată ziua mă gândesc la ea. Doamne ajută-ne! Să rămână mintea noastră, cugetul nostru, la legea lui Dumnezeu care e dreaptă, care e adevăr și binecuvântare pentru noi. Gândirea noastră atunci când trebuie să facem decizii, să fie după principiile lui Dumnezeu, să fie după morala divină scrisă în Sfânta Scriptură. Când vom merge la vot și vom vota după voia lui Dumnezeu, după principiile Scripturii, niciodată nu vom alege oamenii care sunt de acord cu abortion.
Niciodată nu vom da greș, fiindcă Scriptura este foarte clară cum trebuie promovați oamenii și ceea ce avem de făcut. Nu trebuie toată ziua să alergăm la proroc, să întrebăm pe Domnul, Doamne, ce vrei să fac, cum vrei să fac, când trebuie să iei o decizie. Sunt pentru lucrarea Duhului Sfânt, sunt pentru lucrarea profetică, știu că Dumnezeu are proroci, cred că Dumnezeu are oameni și vorbește, dar vreau să vă aduc aminte despre Daniel când a fost în Babilon. N-a căutat la profeți, n-a umblat în altă parte, s-a uitat în legea Domnului și a știut, eu nu trebuie să mă spur cu bucatele acestea. A știut, a avut, a cercetat cuvântul, a avut legea lui Dumnezeu în inima lui, în viața lui, a știut să ia decizii bazat pe cuvântul lui Dumnezeu, fiindcă el a citit legea și a cercetat-o, a cunoscut. În Valea Dura, când împăratul a înălțat chipul de aur de 7 coți și tot poporul trebuia să se închine, toți adunați acolo la sărbătoare, la închinare, tinerii împreună cu Daniel, Șadrac, Mesac și Abednego, au stat în picioare. N-au mai mers să întrebe pe Domnul, Doamne, ce să facem? De data asta ne putem închina? Nu te superi de data asta, dar numai pentru o jumătate de oră, dar numai pentru o oră. Ei au știut răspunsul. Singurul care merită închinare este Dumnezeu cel adevărat, cel viu, cel veșnic, mărire lui în veci. De aceea trebuie să cercetăm cuvântul Scripturii, să rămânem adânciți în el și cu siguranță atunci când sunt situații grele vom ști să luăm decizii. Oglinda sufletului nostru, sufletul nostru va fi curat, sufletul nostru va fi liber, sufletul nostru va primi lumina și puterea atunci când ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu și știm că suntem în voia lui Dumnezeu, fiindcă am cercetat cuvântul lui, am cercetat voia lui. În al treilea rând, Scriptura trebuie trăită. Sfânta Scriptură trebuie trăită și Dumnezeu să ne binecuvinteze. În Psalmul 119 cu versetul 11, strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Avem nevoie să strângem cuvântul lui Dumnezeu în inima noastră. El are puterea să ne țină pe calea cea dreaptă, pe calea cea vie și nouă, ca să nu ne abatem nici la stânga, nici la dreapta. Avem nevoie, Scriptura, cuvântul lui Dumnezeu, care este putere, să rămână în noi ca să putem trăi ceea ce învățăm. În Evrei 2:1, de aceea, cu atât mai mult, trebuie să ne ținem de lucrurile pe care le-am auzit, ca să nu fim despărțiți de ele. Avem nevoie să rămânem în profețiile Scripturii, avem nevoie să rămânem în ceea ce Dumnezeu ne-a lăsat prin cuvântul Domnului aici la Iacov atât de clar, căci dacă ascultă cineva cuvântul și nu îl împlinește cu fapta, nu se poate numai să-l asculți, numai să meditezi asupra lui, el trebuie împlinit, trebuie intrat în acțiune. Tot ce văd, tot ce cuvântul lui Dumnezeu îmi descoperă mie în viața mea, aici nu împlinesc, aici îs păcate de omitere, îs păcate de comitere. Sunt lucruri care trebuie făcute și nu le facem. Scriptura spune, de exemplu, rugați-vă neîncetat, bucurați-vă și iarăși zic bucurați-vă. Altădată Scriptura zice, trăiți în pace, supuneți-vă celor mai mari, dați cinste, faceți cu tare lucru. Iubiți bărbaților, iubiți-vă soțiile, copii, ascultați în Domnul de copii, de părinții voștri. Scriptura vorbește pentru părinți, pentru oamenii în vârstă, vorbește și copiilor. De aceea, oglinda sufletului tău este Sfânta Scriptură și când te uiți în ea și vezi că nu ai respectat părinții, știi ce ai de făcut, nu trebuie să alergi nicăieri decât să alegi la Hristos, să-i ceri iertare, să-ți ceri mila Lui și să lași ca cuvântul Lui să pătrundă în tine și în viața ta și în sufletul tău să-ți lumineze viața și să-ți dea putere să trăiești în dragoste, să trăiești în iubire, să trăiești în ascultare de părinți, de Domnul și acolo unde te-o așezat să fii într-adevăr lumină. E nevoie mai mult ca oricând de modele care trăiesc cuvântul lui Dumnezeu. Poate astăzi mai mult ca oricând Scriptura este
propovăduită pe toate canalele, pe mass media și am făcut capul mare, de multă cunoștință. Cercetăm poate scripturile în multe traduceri și forțăm câteodată traducerile să ne spună ceea ce ne place nouă, dar scriptura trebuie trăită. Scriptura trebuie cercetată așa cum a fost scrisă ea, cu post, cu rugăciune, cu inimă sinceră și Dumnezeu ne va da putere să o trăim și sufletul nostru va fi mântuit, fiindcă valoarea întregii omeniri, cât valorează lumea întreagă, spunea Domnul Iisus Hristos, nu poate echivala valoarea unui suflet. Ce i-ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Sufletul meu, sufletul tău are mare valoare înaintea lui Dumnezeu. De aceea El ne-a lăsat cuvântul Lui. Ne-a dat posibilitatea să-L citim, ne-a dat posibilitatea să ne adâncim în El, ne-a dat puterea să stăruim asupra Lui la timp și ne la timp și ne-a dat puterea să-L trăim. Și zic ca bunul Dumnezeu să ne dea putere să trăim în fiecare zi cuvântul Lui și cu siguranță sufletul nostru va fi un suflet viu, un suflet curat pentru Domnul, va fi plin de dragoste și Dumnezeu să ne binecuvinteze, fiindcă dragostea este frumusețea sufletului. Dacă vezi un om că trăiește pentru trupul lui, în patimile și poftele lumii acesteia, știi că este departe de Dumnezeu. Dacă cineva iubește pe Dumnezeu, dacă cineva stă aproape de Dumnezeu, îți dai seama că sufletul lui îl caută pe Dumnezeu și este un suflet binecuvântat. Sufletul omului este o cetate care nu poate fi cucerită cu forța. Însăși, Domnul Iisus Hristos a lansat această frumoasă invitație. Dacă dorește cineva, să vină după mine, să se lapede de sine, să vină după mine, să ia crucea în fiecare zi. El n-a venit cu forța, nu vrea să-ți ia sufletul tău, e cetatea care tu ești stăpân, te-a lăsat pe tine, te-a pus pe tine, stăpân peste sufletul tău. De aceea, uită-te astăzi în oglindă. Uită-te astăzi în oglindă și vezi cum e sufletul. Dacă este rănit, dacă plânge, dacă cheamă ajutor. Ajutorul ne vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul și Dumnezeu să ne binecuvinteze ca totdeauna să ne uităm în oglindă, să nu plecăm de acasă în fiecare zi, cum ne uităm în oglinda firească, să ne uităm în oglinda sufletului nostru și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Vreau să ne rugăm împreună rugăciunea Tatăl nostru și să încheiem pentru dimineața aceasta. Tatăl nostru care ești din ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția, puterea și slava până în veci. Amin. Vă doresc o săptămână binecuvântată, așa cum știți, biserica este în renovare și sperăm cu ajutorul Domnului până se redeschide orașul nostru, să avem permisiunea să ne întâlnim în biserică, sperăm să terminăm și lucru și zic ca Dumnezeu să binecuvinteze toate echipele care lucrează pentru ca lucrarea să fie gata. A Domnului să fie lauda și gloria în veci. Amin.